Andrei, ia, schimbă-te. Постой! Максим, дай мона, Андрей или его остави. А и стой там до диска. Дай, трогай. Айде по-бързо. Ворков, по-напред. Пас! Сам! Айде! Кирчо! Няма да те чака. Хайде, Нико! Хайде, Нико! Хайде, Влад! Hai, Nico! Hai, Vlad! Nichi, utili cam Nico! Hai, Vlad! Bravo! Rămâne sus! Rămâne sus acolo! Vlad din spatele tău, Vladimir! Vlad acolo între ei! Acum, Vlad! Acum, Vlad! Nu merge! Haide, Vlad! Haide, Vlad, aleargă! Nu trece! Bravo! Încă o dată! Atacă, Darius! Eu udă ce nu înțeleg! Dă-i-o! Pleacă, hai, Vlad! Haide, Vlad! Nu te întoarce, Vlad! Bravo! Dă-i-o! Pleacă, Nico! Te întoarce cu șelai, Vladimir! Dă-i-o! Hai, dar sus! Urcă, Vlad! Urcă, Nico! Tușă! Urcă! Hai, Vlad, e foarte luare! Haide! Hai, luați jocul, Vlad! Hai, Vlad! Hai, Vlad, Merciu! Urcă, Nico, singur! Pune copul, Nico! Haide, Nico! Până la capăt! Hai, Nico! Haide, Nico! Haide, Vladimir! Bravo, hai cu fața! Acolo, Vlad! Vlad, atacă! Nu te face, Vlad! Bravo, bate out! Haide, Nico, repede! Nico! Vladimir! Cu Vladimir, Vlad! Urcă, Darius! Tușa, Darius! Tușa, Vladimir! Urcă, dă-i cu Nico, dă-i! Urcă, Nico! Pleacă, Vladimir, dă-i! Hai, Vlad! Bravo! Nico! Nu trece, Nico! Tu, Darius! Bravo, sus! Dai, Borco! Maxi, srăgni praf! Srăgni, Niki, sam! Hai, Iodor! Niki, stai! Trebuie! Bore! Schibi! Bravo! Hai, Nico, nu te Nico! Bravo, nu te Nico! Haide, Nico, aici și cu data! Hai, Vladi! Vladimir la loc! Poziții! Hai, Darius! Hai, Darius! Nu se întoarce! Hai, Vlad! Bravo, urcă, Nico! Dă-i-o! Dă-i și eu! Bravo, hai, Vlad! Hai, Vladi! Hai, Vladi! Bravo! Haide, hai cu fața! Bate corner, Vladimir! Hai, Nico, în cameu! Dă-i-o! Stați mai așa un pic. Stați cu toții mai în spate. Hai, Vlad! Haide, hai, Nico! Bate out, Vlad! Vladimir, tu aici, Vladi! Vlad!
Vladimir, pleacă! Pleacă, Vladimir! Pleacă, Vladimir, mai repede din dușă, nu ți-am zis? Las! Așteaptă! Hai cu poata, hai și foarte bine, bravo, haide! Așa, Vlad, nu-ți pleacă, Vlad! Nu-ți pleacă, Vladimir! Iei fața, Vladimir! Hai, Vlad! Bravo, du-te! Hai, Nico! Bravo, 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 haide, Vlad! Bate out, Vlad! Nu pierzi, Nico! Haide, pat, Vlad! Haide, pat, Vladimir, peste el! Peste el, urcă, Nico! Haide, Vlad! Bravo, Nico, sus! Pas! Pas! Hai, Vladi! Antoni Vigo! Nico, Cici! Hai, Vladi! Hai, Vladi! Bravo, hai, Nico! Bravo, corner, bate corner, Vladi! Antoni, ляво играй! Antoni, играй! Și, haide! Haide, poziții! Poziții! Nu, Vlad, atacă, Vlad, nu te face, Vlad! Nu te face, Vlad! Пак, Антони, пак! Там се спря. Назад се играй, назад се играй. Hai, Vladimir! La poată, să-l facă! Hai, Vlad, haide, haide! Poată, Nico! Nico, aici, Nico! Vlad, Nico! Nico, coboară, Nico! Vino! Vladimir, veniți! Nico! Nico! Corner! Corner! Haide, Nico! Pressing, Nico! Pressing! Pressing cu dreapta! Haide, Nico! Ți-a dat-o! Ți-a dat-o, Nico! Antoni, скай топката, обърни се! Ето го! Ето го! Bate out, Vladimir! Ia mingea! Ia mingea și bate! E така през центъра ще Hai, dai fața! Serbi mai în spate, Serbi mai în spate! Hai, Nico, haide, Nico, nu plece! Da, Serbi, Serbi mai în spate! Bravo, Nico! Haide, Serbi, haide, Serbi! Pune piolul! Hai, Vladimir, hai, Vladimir! Хайде, потъча! Напред! Ей, бе! Ето гривата, бе! Nico, Nico! Ей, бе! Ето гривата, бе! Haide, repede, repede! Serbi a plecat tot, pleacă tot în față! Serbi, Vladimir! Антони, ласно! Haide, hai, Toni, hai, Vladi! Bravo, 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 bravo! Luca,
Haide. Debi, mete. Hai Sebi, hai Vladimir, hai Vladi. Hai Vladi. Hai cu fața Vladimir acolo. Hai Vladi, atacă Vladi. Nu te face Vladi, nu te face. Nu te face! Coboară cu el! Coboară cu el! Urcă! Bate-au Vladimir, bate-au Vladimir! Bate-au Vladimir! Joacă Sebi, dă-i-o! Hai Vladi, și cu altă, dă-i-o! Hai Vladi, hai Vladi! Da, vai Tonin! Da, bate Sebi, au! Haide Tonin! Coboară, cu Dani, ține! Bravo, Dani, du-te la șut! Urcă Tonin! Șut! Bravo, hai, coboară! Coboară! Hai Sebi! Bravo Sebi, du-te! Dă-i-o! Dă-i-o Sebi, hai Tonin, du-te! Hai Toni! Ce n-aveți tu, dar ușor, gata! Reluare! Pleacă, uite Toni, dă-i cu Toni, sus! Darius! Hai Sebi, Vladimir, tare! Tare! Vladimir, vin aici! Haide, hai pleacă acum! Și! Hai Vlad, haide! Hai să te treacă pe ele. Vlad, la mine! Vlad, haide mai repede! Vladimir, la mine! Vlad, stânga! Vladimir, la mine! Stânga, Vlad! Hai Toni! Dacă e imediat la da? Haide Sebi, n-are unde Sebi! N-are Sebi, nu! Coboară Sebi, viteză, bravo! Nu trece Sebi, nu trece, hai Toni! Atât! Vlad, atât Vlad! Haide Vlad, du-te! Haide! Bate, auzi, Vlad! Hai Toni, Vlad! Vlad, Toni! Dă mingea mai în față, Vlad! Atât! Metri! Centă! Hai Sebi, vină Sebi! Hai Toni! Metri! Hai Toni, du-te! Du-te Sebi! Hai Toni, și șut! Bravo, hai Vlad! Darius! Stai acolo! Vlad și mine pentru dana a doua, da? Haide! Hai Sebi, cu fața! Hai Vlad, haide Vlad! Pe preluare, atenție pe preluare! Vlad, vezi că-ți pleacă Vlad! Acum! Și, hai Sebi! Hai Toni! Hai Sebi! Corner, bate Sebi, corner! Hai Sebi, fața porții! Vlad, mai în spate! Nu pe el! Coboară! Coboară, Vlad! Odată cade! Coboară! Sebi, Vlad! Stai acolo! Reclame, tá no Bate tot! Ok. Despas! Mete! Haide! Vlad, în fața pusă, hai dat! Bravo! Hai cu fața! Niciuna de gol! Hai Toni! Haide Toni! Hai Vlad! Haide Vlad și tu! Hai Sebi! Bravo! Hai Vlad, coboară că-l Vlad! Nu plece! Bravo, excelent! Bravo Sebi, excelent! Dă-i-o Sebi, dă-i-o! Urcă Toni! Haide Toni! Haide! Haide Toni! Protejezi! Bravo! Și singur! Sus! Bravo, excelent! Bravo! Bine, Bătoni! Bravo, Porciolule! Mati, poți fără, ce mă?
așa Sebi, haide! Bravo, tu Vlad! Tu Vlad! Coboară, Toni, coborâți! Coboară, Vlad, nu trece! Nu trece! Bravo, Toni, excelent! Bravo, du-te, Toni, dă-i-o! Hai, Sebi! Bravo, știi! Borco! Bravo, hai, Toni, hai, Toni! Bravo, excelent, băieți, bravo, excelent! Prima repriză! Prima repriză, da, știu, dar avem două! Haide, Nico, atacă, Nico! Atacă, Nico! Atacă, Nico! Nico, Vladimir, atacă! Lasi! Lasi! Da, Nico, da, Nico! Da, Nico! Închis! Ore! Давай назад, бързо! Върни се! Дай ме пак! Vladi! Bravo, Mate, Vladi! Hai, Nico! Hai, Vladi! Bravo, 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 haide, închide! Vladimir, alergi după el până la capăt! Până la capăt, Vladimir! Da, Nico, după el, Nico! Da, la Aleș, atent, la Aleș, hai, Nico! Hai, Nico, haide! Hai, Nico! Pleacă, Vladimir, dă-i în față! Dă-i, Nico! Pleacă, dă-i la Aleș, mai departe, mai departe! Hai, Vladimir, haide! Gdje se obruštaš drugo? Gărbaniki! Trebuie Stefane, pas, pas! Trebuie buniki! Dai Niki! Bravo, Stefan! Haide, vino Vladi! Vino Vladi! Vino Vladi! Hai, Vladi! Bravo, Aleș, închis, Aleș, închis! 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 Bravo, excelent, sus! Nico, atacă, sus, Nico! Hai, Aleș, închis, Aleș! Fără faul! Aleș! Fără faul! Bravo, haide! Fă zi de acolo! Darius, pe linia porții! Darius! Pe linia porții! Aleș cu Nico! Nico! Zid! Nico, zid! Mai în dreapta, Aleș! Mai în dreapta, Aleș! Atât! Nico, lipi de el! Nico! Lipi de el! Matias! Mati pe colțul ăla! Mati pe colțul ăla! Darius de acolo! Darius, mai în dreapta! Mai în dreapta, Darius! Hai, Mati, acolo, Mati, așa! Човек зад гърба, човек зад гърба! Макси, ти помагай! Зад гърба, човека! Hai, fața, Aleș! Hai, Vladi! Бягай назаре! Ajde, Borko! Bravo, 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 haide! Pas, Sedo! Pas! Hai, Mati, cu Darius, Mati, mai repede, Matias! Sus, Darius, sus! Теgle напред! Теgle напред! Hai, Vladi, viteză! Bravo! Bate auzi, Vladi! Vladi, Vladi! Hai pe mine, hai cu fața, Nico! Vladi, coboară! Vladi, coboară încet, așa! După el, Vladimir! Hai grijă, tușa, Vladi! Tușa, Vladi! Tușa, Vladi! Hai, Vladi, nu te place, Vladi! Haide, Бързо, назад бързо! unde, Nico? Бързо! Dă-i! Ia-te, Vladi, haide! Bravo, ești! Hai, bягайте, vidi, să lichidate! Maxime! Să lichidate fața! Nico, pleacă, Nico! Vladimir, ușor, nu te grăbi! Alo, vărnistice, Borko, pazi човек! Vladimir, te-a picat Alex, stă-i! Machaj-o tam! Тичай, тичай! Haide, coboară! Coboară, bravo, Vladi, pune piciorul! Stai, stai! Bravo, Alex! Trebuie să mai să fac! Niki, vas ya! Haydi, haydi! Бягай, Бобис, гърба ти е човека, Борис! Borko, haydi, za tebe da човек! Adică de față
Diana, Borko, evo malo to počiniš. Antoni, vlez, Stefane, stoji u zastu ga zaštiti. Evo Nikola. Ataka Darius. Bravo Niko. Hajde, alarga. Bravo Daveši. Bravo Darius. Urca Darius, singur. Singur pe lângă el. Haide Vlad, haide Vlad. Maxi, исполнявай, че, Макс. Нагласи се, да ти е удобно. Да ти е удобно. Стефане, защити скиле. Стефане, би го, Антони. Крисия! Стефане! Ела на Той от запад. Ataca, ataca Nico! Daveș, nu tu că te scoate! Vino, Vladi! Napred, Andrei, napred! Haide, Vladi, atacă! Știi Nicola și Zemiș? Bravo, Darius! Dă-i-o, Vladi, dă-i-o! Haide, Vladi, Nico! Dă-i-o, Darius, dă-i-o tu, Darius! Dă-i-o, Darius! Urcă, Darius! Stă-i în fața stăți, haide, Darius! Pune piciorul, Darius! Pune piciorul! Bravo, excelent! Joacă, Darius! Bate palma, Darius! Bate palma pe Darius! Hai cu fața, da? Hai cu fața, Vladi! Vladi! Hai, Vladi! Hai, Vladi, bravo, dă-i-o! Haide, Vladi, haide! Hai, David! Hai, Stefan! Nu trece, nu trece! I pas napred, Filno! Hai, Vladi, nu ne uita! Maxi, direct! Coboară, Pas, Nicola! Trăgoi, Max! Vladimir! Nico! Haide, Nico! Hai, Darius! Atacă, Darius! Bravo! Urcă, Darius, urcă! Urcă, Nico, urcă pe lângă el! Dă-i-o, dă-i-o! Pleacă, Vlad, singur, pe lângă el! Vibrează! Bravo, Vladimir! David! Haide! Cât de repriză e? Rământarea! Măcar mai avem o repriză? Sam si, spokojno! Diana! Stefane! Nicola, iди защитник там! Защита! Nicola, защита! Защита, да! Nicola, стъж за нас! David! Антони, остави топката на Никола! Остави я! И влез напред! Това е баскетбол, Напред! Подавай! Подавай! Тони, тръгвай напред! Напред! Hai, Nico, rămâi David acolo! Hai, Nico, nu trece! Bravo, Crește go! Așa se dau de gala aia! Așa se dau de centru! Давай, Nico, вътре сте в игрището! Acolo, deasupra! Toni, te prinde cu ei acolo, da? Hai, Toni! Haide, Toni! Haide, Toni! Haide, Toni! Bravo, tu, Darius! Bravo! Dai, Darius, în ea! Haide, Darius! Hai, Daveș! Haide, joacă, joacă! Joacă! Bravo, David! Hai, David! Bravo, Daveș, așa! Așa, bravo! Luptă! Dă-i în ea, Darius! Pleacă, Toni! Haide, Toni! Du-te, Toni! Du-te, Toni! Du-te, Toni! Du-te! Du-te, Toni! Du-te! Haide, bravo, haide! David, rămâi aici, alături de ei! David, rămâi acolo! Rămâi acolo, David! Hai, Toni, hai, Toni, hai, Toni! Acum, David! Haide, și Toni! Hai, David, sus! Sus! Hai, David, sus-te, David! Sтой! Ти ги изпълняваш така, Никола, отидай, Тони, така. Ти подай напред към тяхната врата. Към тяхната. Aleș! Aut! Айде, Натали. До него! Айде, Борко!
Toni! Laveș, bate Laveș! Bate Laveș! Darius! Darius, Laveș! Pleacă, Darius! Toni, hai cu Toni, repede! Pleacă Toni mai față! Hai Toni, hai Toni! Bravo, excelent! David, cu Laveș, David, cu Laveș! Laveș, dă-o! Hai, David, cu Laveș, cu Laveș! Hai, David, lasă-o, pleacă Toni, dă-o cu David, invers. Hai, Toni, David, hai, David! Hai cu fata, fiecare cu fata, haide! Atât, David, așa, Toni, că prinde cu ei. Hai, Toni, hai, Toni! Hai, Toni! Hai, Toni, hai, Toni, haide! Joacă! Joacă! Joacă, David! Uite, David, haide! Bravo, David! Volko i Antoni nazad, da priderame nazad, ajde! Trgaj, Antonio, napred! Trgaj da bjagaš! Pazić! Ajde, paziti gi si ga! Paziti gi! Pazi gi! Antoni, koji pas? Koji bjag? Bravo, așa să Laveș, ești ok? Vede la doctor ceva? Ajde, Borise! Apa, caută apa. Atacoj goj, Borko! Hai cu fața, David, hai! Hai să te luai lângă el! Haide! Pas, mătă! Bravo! Ti ce e, Borise? Podaj mu! Ajde, podaj mu! Fără faul, fără faul! Prisija, Boris! Prisija! Hai, Toni! Hai, David! Hai, David! Hai, David! Bravo! Ajde, obrnici se nazad! Antonio, nazad, Nikola! Nazad, tam! Antonio, nije Antonio, Toni, stojite ga tamo, atakuvaj ga! Borko, napoj ne je! Antonio! Napred, Toni, napred! David! David! Ajde, Tičaj, Antonio! Așa, David! Napred! Pa prolongirao? Ajde, nazad, bravo! Sudar, Bore! Aj, staj, staj! David, sebi ti kao acolo, sebi! Toni, atacă Toni! Ja, fac Borku nije da se smaknu nazad, Stefano napred še koji. Bravo, tu David, tu David! Šut! Cred că nu s-o dă. Te-a băgat Aveți grijă să nu bată auții, da? David, Toni, du-te acolo, Toni, du-te acolo lângă el să nu bată singur. Du-te lângă el, Toni. Lângă el, Toni. Acum ataci, hai, Toni, Sebi, nu mai acolo. Sebi, nu mai la luptău, așa, Toni, între ei. Excelent, bravo, hai, David. Bravo, hai, Toni, hai, Toni. Bravo, Sebi, excelent. Sebi, rămâi aici să nu bată auții. Sebi, unde pleci, Sebi? David, David. Darius, lângă el! Darius, Sebi! Haide, Sebi! Atacă! Hai, David! Hai, David! David! Așa, Toni, așa, Toni! Haide! Dă-i Nea, Sebi, dă-i Nea, du-te, David! Du-te, David, du-te! Du-te singur! Du-te! Hai, ok, haide!
Haideți la mine. Haideți la mine. Haide, Nico, du-te. Haide, dă-i-o. Bravo, uite Vlad, dincolo. Bravo, uite Nico. Haide, Nico. Haide, Nico. Bravo. Haide, vino Vladi. Vino Vladi. Andrei, Haide, atent, haide. Nu e presterel. Vânca aia. E presterel. Orco. Внимате оно. Шампиони изпълняват тъч. Ще се пълни трябва да дам качко. Haide. Bravo, Pак! Pак! Браво! Давай! Браво! Ай, мачки си! Bravo, bate Vladimir. Pas настрани! Pas настрани! Pas, bе! Vlad, la locul tău. Vezi că vine Nico. Vladimir, Pas uite-te. настрани! Bravo, Nico, sus, sus, Vladimir. Давай, Борко, пред! Bravo, hai Nico, du-te. Du-te, Nico. Hai, Lunat! Du-te, Nico, dă-i. Dă-i, Nico. Ei, ca să vină că vine Borco! Pas, hai Vladi. Bravo, excelent. Nico, nu te mai opri. Nu te mai opri dacă nu dă. Joacă acolo. Haide, haide, haide. Nico, atacă, Nico. Nico, atacă. Vladimir, la locul tău. Haide, Vlad. Atacă. Ето, тук линии и отиди. Айде, Борко. Това сега ще ги вземе. Hai назад, сега назад, Ники! Haide, Vladimir, vină înapoi. Haide, haide, Vladimir. Uite, să nu! Bravo, Să nu știi! Hai, Ionor! Ce vare ti? bravo, excelent, bravo, bravo. Bine, назад, Борко! Назад! Hai, Vlad, dă-i-o. Tu, Daniu. Bravo, Vlad. Hai, Vladi. Hai, Vladi. Auzi, va dau, Vladimir, va dau, Vladimir. Hai, dă-i-o cu Nico. Hai, Nico. În fața porții. Bravo, Vlad. Bravo, Nico, excelent. Bravo, bravo, bravo. Vladimir, cu el, Vladimir, cu el, Vladimir. Hai, Nico, atacă, Nico. Atacă, Nico, Vlad. Bravo, Vladi. Hai cu Nico, repede, dă-i-o cu Nico. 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 Vladimir, Nicola, atacă. Aleargă. Hai, назад! Vlad, acolo, Vlad. Ce vare назад? Hai, atacă, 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 Darius. Bravo, du-te, dă, Vlad. Joacă. Bravo, Darius. Haide, Nico, haide, Nico. Nu-i Vladimir acolo, Vladimir rămâne la locul tău. Haide, Nico. Haide, Nico. Vladimir în spate. Vladimir în spate. Haide, Vlad, haide, Vlad, bravo. Bravo, Vlad, bravo, plec eu, Vladimir. Haide, plec eu, Vladimir. Bravo, haide, Nico. Atât, Vlad, Vlad la locul tău, Vlad. Vlad la locul tău, Vladimir la locul tău. Bravo, urcă. Haide, Vlad, dă-i-o. Dă-i-o cu Nicola. Hai, Vlad, aleargă, Nico, și tu. Aleargă, Vlad, uite-te, Vlad. Hai, Nico, bravo, Nico, gata. Înapoi acolo. Nico, cu omul, așa, bravo, excelent. Vlad, Vladimir. Așa, Vlad, cu el, Vlad. Nico, atent, Nico. Așa. Așa, Vlad. Așa, Nico. Așa, Nico. Bravo. Haide, Nico, haide, Nico. Nico, haide cu el, haide, Nico. Așa, Vlad, vezi cum face Vlad. Vlad! Ce vare, искай топка напред него! Vladimir, fă schipul, Nico, du-te acolo, Vladimir. Nu-i mai grijă. Не мога да разиграваме така! На пауза нас! Bate out, Vladimir! Bate out, Vladimir! Haide, Nico, haide, Nico! Borco! Haide, hai cu fața! Nico! Așa! Așa, Vladimir! Haide, Nico, atacă, Nico! Hai, șut! Hai, Vlad! Haide, Vlad! Bravo, Vlad!
Hai, Nico, dă-i-o! Dă-i-o, Nico! Haide, Vladimir! Bravo, Bore! Haide! Bore! Bravo! Trăgăi, Maxo, trăgăi! Uite! Dai, Nicoi! Haide, Ziu! Sam, haide, aici te duci! Приберете! Яна, Кевчо и Ники. Добре. Шампионите изпълняват. Nico, dă-și rugătatea acum! Tu de acolo, haide! Stai, bea acolo de apă și liniștește-te, haide! Haide, liniștește, da? Că intri imediat, da? Haide, liniștește, ia-o de la mine! Uite la mine! Liniștește, da? A fost fault, dacă nu dă ce mai sus, da? Haide, haide, liniștește, bea apă, da? Nu, haide, liniștește, da? Bea acolo că intri imediat, da? Haide! Haide, Vlad! Haide, Vlad! Pune piciorul, urcă, Vladimir, urcă! Urcă pe lângă ei! Bravo! Bravo, bravo, hai fața! Nico! Nico! Gata, da? Gata, uite la mine! Uite la mine! Liniștește! Liniștește cum poți să joci, beau de apă, liniștește, da? Haide, hai, Toni! Hai, Vladi! Haide, haide, Vlad! Haide, Vlad! Urcă, Vlad! Haide, Toni! Toni! Toni, te mai opri! Nico, Nico, eu doamne, Nico. Înțeleg să zic că nu mai joci dacă nu te liniștești. Deci dacă nu te liniștești, nu mai joci, da? Bravo, hai Vladi! Hai Vladi, dă-i-o! Darius, la poartă, Darius! Darius, la poartă! Te concentrezi, da? Uite ce mișto să schimbăm tot spatul, da? Nico, uite la mine! Uite la mine! Uite la mine, dacă nu dă cele să mă iau la bătaie cu el. Ce ți-am zis? N-a dat? Fără mână, Vlad, hai, Darius! Bravo, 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 bravo! Nico, dați-te mișto, dacă nu ești, da? A fost fault, ia uite la mine! Cum puteai? Că uite, ia uite la mine cum ești! Ia uite la mine, uite la mine! Uite la mine, vezi cum ești! Faul, Toni, haide cu fața! Hai, Vladimir, cu fața! Hai, Nico! Nico, liniștește, da? Hai, te rog. Da, hai, liniștește, da? Hai, poți să liniștești, da? Haide. Haide, Vlad, așa, Vlad, după el, Vlad! Bravo, și șut! Bravo, Vlad! Vlad, la mine! Debi, din pe dreapta. Darius, la mine, Darius. Bravo, așa, haide. Hai, Toni! Haide, Toni! Haide, Toni! Toni, bate palma cu el! Bate palma, Toni, cu el! Haide, bravo! Toni! Veni aici! Alex, vin aici în față! Vin în față, vin! Alex, vin aici! Așa! Mati! Toni! Veni apoi! Veni apoi! Ei, Alexandre! Nu te vă chiar în gol! Scatai! Scatai! Hai, pregunta, topă! Hai, tam topă! Vedi, drugă, așa. Pres! Udai la pres! Udai-le! Ei! Dai bolul post meu! Soa! Soa să știi, da! Soa! Go, go!
Hai, Vlad, Gogo! Hai, da, Sebi, mai departe! Bravo, hai, Sebi, mai departe, Sebi! Antoni, viștează la mare! Hai să! Hai, Grei! Hai, Alexandru, te zema! Bată, până pe Saltă, va! Hai, Daveș! Bravo, hai, Daveș! Atacă Vladimir, Caleu! Hai, Vladimir! Pune piciorul! Bravo, hai, Vladimir! Haide, Vladimir! Hai, acolo! Vladimir, la loc tot, Toni acolo! Sebi acolo, așa! Vezi tușa, Vladimir, vezi tușa! Toni, pe el, tușa, Vladimir! Hai, Sebi! Bravo, Sebi, tu la vezi! Bravo, bate, Vladimir! Pleacă, Toni! Dă-i-o, Toni, dă-i-o, Toni! Bravo! Hai, Sebi, toarce-te! Dă-i-o, Sebi! Bravo, și în fața porții! Bravo, Sebi, bravo, bate corner! Sebi, tare în fața porții, tare în fața porții! Bravo, excelent, bravo, bravo, bravo! Dacă m-a dat și Vinicu să dau eu, să mă iau la bătaie cu el. Haide, fața! Toni, te plimbi între ei! Acolo cu Toni! Sebi la locul tău! Haide, Vladi! Haide, Vladi! Bravo, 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 bravo! Čak je Kobi, Sansi! Vladimir, la mine! Luca, spune! Hai, Luca, spune! Haide, Luca, dă-i-o, Sebi! Haide, partenerii, cu Luca! Haide, Luca, du-te, Luca! Haide, Luca, pune piciorul! Bravo, haide! Aleargă! Aleargă, Luca! Bravo, Luca, excelent! Hai, zi, Nail! Después de cómo se supone que... Mati, lasă-l! Lasă-l, Toni, ia tu acolo! Atât, da? Aí estou Aí, Antônio, srește go. Antoni, păziți șuvec. Bravo. Hai, Antoni! Pribire, Cicchi da priberat. Napred. Srește go. Srește go. Antoni, srește go. Hai, hai, Gogo, flashback. Gogo, Gogo! Hai, ține mingea acolo, ține mingea acolo. Ține mingea acolo. Gogo, Uite-te ce se întâmplă, poartă. Ivan! Stai așa, stai așa, stai așa, stai așa, așteaptă să zic arbitru. Въпреки съдята дигнита. Въпреки съдята дигнита. Хайде, елате насам сега. Хайде, хайде, Макс, елате насам. Сега. Съдиш с шпагат ли ще я вкарваш? Хай стой на тия с крака малко. И я води по-близко от тия, не да я ритиш и да я гониш, не я волиш. Și să știți că am văzut Luca, ce faci, Luca? Mine, той Антонио, къде е Антонио? Той ще отзади. Luca, dacă mai văd fără să schimb. Той ще отгледа. Andrei, n-ai om? Сега, поздравления си пак. Утре играем 5 или 6 минути, не знам какво ще бъде. Айде, утре се видим, да, чертика. Айде, чай да се Bravo, bravo, excelent, bravo, bravo, Тони е малко пред. Браво, браво.
Bravo, bate palma. Bravo. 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 Hai să joacă eu 5 minute, da? Hai. Dacă mai faci o dreptate acolo, da? Mai poți că poți. Haide sus, haide! Bateți palma, bateți palma! Bateți palma, haide, vino încoace! Da, bateți palma! Тренер не купила на мрежу. Там мрежа купила. Как ты наблюдаешь? Пазара са като се прибират с някакви малко. Провалил сам матч, а той го честно. Аз съм провалил матча. Da? Haide! Bravo, felicitări, da? Bravo, așa să luptăm până la ultima secundă, da? Haideți! Da, și după aceea mergem la părinți. Nico, te jos, Vladimir, te jos. Haide, 2, 3 și... Haide, douăle jos. Haide, puteți de părinți, da? Hai, Tebi! Tebi, unde vă duceți voi? Cu toții, da? Haide! Haide! Văceți pe acolo, da? Văceți pe acolo, da? Uite-te! Uite! Haide, 2, 3 și ați plecat, haideți! Давай, стойте! Давай, Тиаре, Борис! Знаеш какво стига? Сега колко и сега? 11:30. Юнат, Добрука, Брат, Ботев,